Salutare, bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi vă voi arăta cum să puneți o explozie de bombă. O explozie de bombă în videoclipul vostru. Bun. Prima dată avem nevoie de aplicația Time Bomb. Scrieți așa, Time Bomb. Uitați aici, Time Bomb Screen Poker. Vă duceți pe magazin Play. O găsiți gratis, nu vă întreabă nimic, pur și simplu faceți un videoclip și când intrați pe aplicație, tăiați videoclipul ca să nu se vadă, direct din screen recorder. Dacă sunteți interesat cu ce filmez eu, aveți link în descriere. Puteți tăia direct din screen recorder sau puteți tăia la editare. Bun, haideți să vă arăt și cum funcționează aplicația. Și într-adevăr vă voi arăta și cum puneți o sirenă. La fel, tot o aplicație de sirene. Time Bomb Screen. Mă scuzați dacă se aude un pic rău. A trecut o mașină, că sunt în curte. Dăm aici pe prima variantă. Alegem oricare bombă, nu contează. De aici mărim timpul, de aici îl scădem și dăm play. Puteți tăia pur și simplu videoclipul. Bun, ca să nu se vadă că intrați pe aplicație, pur și simplu tăiați videoclipul ca să ajungeți la bomba asta. Aplicația aceasta nu vă consumă mult din memorie, este chiar foarte bună. Este foarte bună. Acum vă voi arăta sirenele, cum să puneți sirene. Tot o aplicație vă va trebui. Ieșim și căutăm. Voi căutați pe magazin Play, la fel e gratis, nu vă încarcă mult din memorie și nu vă întreabă absolut nimic. Uitați aici, Police Siren Sundowns. Sunt mai multe, dar asta am ales-o eu. Eu nu o să mai tai videoclipul când intru pe ele, ca să vă arăt vouă. Bun. Dacă se strâng la videoclipul acesta peste 7 like-uri, voi mai face și astfel de tutoriale. Dacă doriți, dăm închideți la reclamă. Dacă doriți, bineînțeles. Dacă vă continuă. Dați aici, pe primul, Police Lights. Dacă vreți, puteți să alegeți oricare de dumneavoastră. Dați pe aici, de exemplu, pe asta. Dacă dați aici și ți dați back, și aveți aici mai multe alarme, mai multe sirene. Și vi alegeți voi pe care doriți. Bun, cam atât a fost și cu acest videoclip. Nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Mulțumesc pentru că m-ați urmărit. Am fost de 4 uraganuri. Dați să vă arăt și o demonstrație cum tai videoclipul și vine explozia. Uitați, bomba. Am tăiat direct din screen recorder. Dacă sunteți interesat de aplicația cu care filmez, aveți link în descriere. Aplicația vă va întreba dacă puteți să-i dați voie să vă pune reclame în meniul de filmări. Dacă nu o lăsați, nu o să vă instale, nu o să vă lase deloc să filmați și nu este bună de nimic. Da? La revedere!